Ei, salutare, bun, eu sunt Alex și astăzi ne vom juca un nou joculeț, adică un nou joc, joculețul care nu mai știți voi, un nou videoclip. Astăzi voi face și un intro. Mâine dimineață mă veți vedea cu un video, cu un intro nou. Ok, am început. Let's go. Nu uitați să vă abonați, să dați share, subscribe. Eu văd că am doar 5 abonați și văd că nimeni nu mă ascultă, așa că nu prea îmi place de voi, să știți. Sunteți cam răi, răutăcioși. Așa că am zis să filmăm un nou videoclip. Aoleu, reclame, nu se poate. Reclame. De ce se încarcă? Oh, așa. O să iau sonorul ca să nu vă strădați. Aoleu. Mă mult poarca și mi-au bătut aici un săbier. Dar nu înțeleg de ce atacă instant. Ce cred că nu m-a dat asta. Așa cred eu. Ok, nu uitați să ne susțineți cu un mare like acolo. Dacă vreți să continuăm seria și nu vreți să închidem, dați un mare like. Să strângem aici vreo 100.000 de like-uri. Nu, 100 de like-uri măcar. La acest videoclip. Nu uitați să vă abonați și la Denis, video de Grăian. Aveți acolo video foarte frumoase, foarte interesante. Cu FIFA Clip. E o aplicație, se numește FIFA Clip, puteți să o luați de pe magazin Play, este gratuită. Și haideți să începem, fraților! Hai cu bătaia de joc! Aoleu! Atacați! Aoleu! Vă credeți șmecher? Ia că vine acum formata mea. Atacați! Mi-a murit un săbier. Nu e bine. Nu uitați dacă vreți să intrați în clanul Clash Royale, să intrați în clanul frații, este cu niște din care mănâncă panda, niște oia și scrie frate cu litere mici. Intrați acolo și susțineți pe mine și susțineți pe mine și pe Denis. Strângem măcar acei 50 de oameni. Cine se joacă Clash Royale să dea un like. Deci cine se joacă Clash Royale să dea like la video. Mamă, ce putere. Mi-ați omorât toți muncitorii, dar răi mai sunteți. Sunt prea puternici. Eu. Nu. Nu. Am văzut ce fac. O să revin. Am revenit cu nou rundă. Haideți data să punem și un muncitor măcar. Și să nu mai dăm atac. Că pierd dacă n-am atac și nu e bine. Dacă vă la jocul ăsta, nu dați niciodată atac din prima, pentru că puteți pierde. Și nu prea v-ați gândit să pierdeți. Să pierdeți bănuți. Ok? Nu! Mi se stinge lumina. Ce nu? Ce să mă fac noapte în joc sau ce?
Trage, nu-i lăsați, nu-i lăsați. Că vine armata din spate. Apoi de la el până vine un sabier. I-am pus un muncitor de anumă. Ia plicări măriți. Nu e bine. Nu e bine deloc ce se întâmplă. Muncitorii mei! Ok, nu asta nu vreau câștigat. No, eu am fost David și ne vedem la data viitoare. Pa, pa!